Shalom, pacea Domnului Iisus Hristos. Cu bucurie și onorare astăzi stau în fața dumneavoastră și în primul rând îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că stau în picioare, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că pot vorbi, pot vedea, pentru că mă pot mișca, pentru că mă pot bucura, pentru că pot avea credință, pentru că pot mirosi, pentru că pot avea gust, pentru că inima îmi bate. Îi mulțumesc lui Dumnezeu. Îl onorez pe acest Dumnezeu viu, sfânt și totodată îl onorez pe soțul meu, darul cel mai de preț pe acest pământ. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru el și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că el întotdeauna ceea ce pune împreună face un lucru perfect, desăvârșit. Și pe această cale vă încurajez pe fiecare dintre dumneavoastră care sunteți căsătorite să înțelegeți că sunteți soluție de viață în viața de cuplu. O femeie înțeleaptă, însuși cuvântul înțeleaptă, o femeie înțeleaptă este o femeie lui Dumnezeu. O femeie înțeleaptă își zidește, își construiește, își ridică întreaga ei casă, familie, copii, biserica din care face parte. De ce? Înțelepciunea implică foarte multă dragoste. La temelie, înțelepciunea are dragoste. Și în momentul când ești o femeie care ai fost născută din dragoste, din Dumnezeu, nu poți decât să clădești cu multă înțelepciune. Relația dintre tine și soț, relația dintre tine și copii, relația dintre tine și cei cu care interacționezi în fiecare zi, fie că sunt la locul de muncă, fie că sunt în biserică, fie că sunt pe stradă, fie că sunt la magazin. Suntem o lumină în această lume. Și Duhul lui Dumnezeu locuiește în noi. Și Duhul lui Dumnezeu, cu toate fațetele Lui, Duh de sfat, Duh de înțelepciune, Duh de pricepere, Duh de frică de Domnul, toate locuiesc în noi. Sunt căsătorită cu un fost musulman, avem 3 copii. Acum când vă vorbesc, la ora actuală, din 2018, misionăm în Liban, într-o zonă islamică, unde până acum nu a putut niciun misionar să rămână în viață. Eu am viață împreună cu soțul meu și viață din belșug. Și din acest motiv știu sigur că Dumnezeu a construit foarte mult ca relația noastră să fie atât de solidă și amândoi să devenim una în Hristos, pentru că o lucrare benefică făcută în excelență se bazează pe o excelentă relație dintre soț și soție. Dacă acasă nu avem o relație excelentă în familie, nu putem să excelăm în biserică, nu putem să excelăm afară din casă. Iar partea asta cu pozatul și cu îmi iau iarăși o armură și o pun pe față, să știți că nu merge nici la noi și mai ales la Dumnezeu, dar nu merge nici la diavolul, că diavolul este șire și știe toate lucrurile. Așa că decât să mințim și să ne lăsăm mințite, mai bine acționăm în credință pe baza cuvântului și a puterii care ni s-a dat, a puterii Duhului Sfânt. Și asta ne face ca să fim mai mult decât biruitoare. Nu suntem doar niște femei normale, suntem o oștire aducătoare de vești bune, suntem fiice ale Sionului și mai mult decât atât, suntem fiice ale Împăratului Cerului, suntem fiice ale lui Dumnezeu. Dumnezeul nostru este Tată și Tatăl nostru este Dumnezeu. Ceilalți de afară, ca să poată intra în audiență la Dumnezeu, trebuie să ceară îndurare, trebuie să ceară o programare, trebuie să ceară milă. Dumneavoastră aveți trecere.
prin sângele Fiului lui Iisus Hristos, aveți trecere la Dumnezeu. Aveți favoare, aveți intrare liberă. Duceți-vă la un Dumnezeu care vă este Tată, cu ușurință. Comunicați cu Tatăl dumneavoastră cu mare ușurință, dar totodată cu mare frică, respect față de El. Vă spun, poate cuvintele nu sunt atât de mari, dar să știți că sunt cu foarte mare greutate. Aveți o relație ușoară cu Dumnezeul vostru. Dumnezeul vostru este Tată. Este Tată. Nu la voia întâmplării ne-a dat dreptul să ne facem copii ai lui Dumnezeu prin credință, acceptându-L pe Iisus Hristos. Este singura credință, singura carte unde Dumnezeu este numit ca și Tată și noi copii ai lui Dumnezeu. Nu mai suntem robi, nu mai suntem roabe, ci acum suntem copii ai lui Dumnezeu și dacă suntem copii ai lui Dumnezeu, suntem și moștenitori. Foarte important acest cuvânt. Moștenitori. Luați-vă moștenirea cu asalt. Asumați-vă moștenirea care vi s-a dat prin Iisus Hristos. E dreptul dumneavoastră prin credință. N-am făcut nimic pentru ea. N-am făcut nimic. Toate religiile cer ca și enoriașii lor să depună efort pentru a fi plăcuți Dumnezeului lor sau Dumnezeilor. Noi nu am făcut și nu ni se cere nimic decât să avem credință în acela care a venit și am făptuit totul pentru ca noi astăzi să fim făcuți, nu numiți, făcuți copii ai lui Dumnezeu, născuți din Dumnezeu, având natura lui Dumnezeu în noi, schimbați din cuvântul și Duhul lui Dumnezeu în niște făpturi noi, cu cele vechi în vechime, într-o viață nouă. Și nu într-o viață nouă pământească, ci într-o viață nouă, viață veșnică, cerească a împărăției lui Dumnezeu. Când ne-am născut din nou, odată cu nașterea din nou, ne-a și strămutat. Unde locuim acum? În Hristos, în locurile cerești. Dacă tot activăm teoretic și credem acest cuvânt, noi îl și trăim. Îl și trăim. Nu mai suntem niște femei oarecare, normale, în care activează firea pământească, ci suntem fiice ale lui Dumnezeu, cu toate drepturile depline la moștenire în Iisus Hristos, da? Strămutate în locurile cerești pe înălțimi, chiar dacă în vechime, aici este o paranteză, chiar dacă în vechime bărbații urcau pe munte, acum muntele Domnului, este însuși Iisus Hristos. Și acum, pentru că nu mai există nici femeie, nici bărbat în ochii lui Dumnezeu, noi deja suntem poziționați pe munte. Deja Duhul lui Dumnezeu ne-a strămutat acolo și deja acolo noi locuim pe înălțimi. Numai că totul este în Duhul. Deci s-a făcut în lumea spirituală. Deci, locuind acolo, în Hristos, cu toate drepturile, noi și activăm ca niște fiice de împărat. Haideți ca astăzi să începem de la cu această introducere. Luăm ceea ce ne este dat de drept. Moștenirea. Ne-a fost dată o moștenire și moștenirea este împărăția lui Dumnezeu, cu tot ceea ce scrie în cuvânt. Cine crede că
este deja neprihănirea lui Dumnezeu în Iisus Hristos. Crede toată lumea că sunteți neprihănirea lui Dumnezeu în Iisus Hristos? Ok, e foarte bine. Dar trăiți ca și cum sunteți deja neprihănirea lui Dumnezeu în Iisus Hristos? Foarte importantă este credința și trăirea. Credința cu fapta, de fapt, este ceea ce ne dă autoritatea aceasta de a călca peste puterea întunericului și a ne propulsa în biruință. În momentul în care vine cel rău cu anumite planuri și ispite, este foarte important să declari ceea ce spune cuvântul despre tine. Sunt copil al lui Dumnezeu făcut. Sunt născut din Dumnezeu. Am o moștenire. Am un loc în locurile cerești, în Iisus Hristos, unde am fost strămutată datorită faptului că am naștere din nou și sunt net superioară diavolului și oricărui plan demonic. Niciun plan demonic nu poate ca să mă ajungă pe mine și nicio armă făurită împotriva mea dintr-o gură care se ridică la judecată nu poate să mă afecteze. Dacă cu adevărat cred și trăiesc ca o moștenitoare. Diavolul e treaba lui să dea în continuu numai săgeți, numai lupte, bătălii, cum le vreți dumneavoastră să le numiți. Dar de ce trebuie să ne uităm la ele? Că în momentul când ne uităm acolo unde noi suntem poziționați în locurile cerești, ce vedem? Lumină, pace, bucurie, este totul o armonie, este totul... Acolo nu există lacrimi, nu există durere. Credeți că aveți viața veșnică? Credeți că ați intrat în viața veșnică? Aceasta este aleatoria care se face că noi suntem niște ambasadori pe pământul acesta. Adică, până în Hristos, până al primi pe Hristos, trăiam în firea pământească, ca niște oameni pământeni. În momentul în care l-am primit pe Hristos, fiind strămutați în locurile cerești, schimbându-ni se identitatea, devenind fiice ale lui Dumnezeu, atunci ce s-a întâmplat cu noi? Cum trăim? Haideți ca să și interacționăm puțin. Că am văzut că sunt femei îndrăznețe. Și multe au spus amin. Deci, înainte trăiam în firea pământească. Primindu-L pe Hristos, cum trăim? Trăim ca niște oameni duhovnicești. Noi nu mai suntem mânați de fire, ci acum trăirea noastră este în Duhul. Avem grijă la ceea ce exteriorizăm pe gură. Nu putem ca să mai fim atât de ușoare, pentru că în momentul în care Biblia spune că nu ne potrivim chipul veacului acestuia, nu e vorba de vestimentație, ci vorba de minte, este vorba de vocabular. Așa nu ne potrivim. Când cea de lângă mine spune mie rău, eu îi spun mie bine. Când cea de lângă mine spune mor de cald, eu spun nu mai pot de bine. Când cea de lângă mine spune aoleu, nu mai pot de picioare, eu spun pot totul în Hristos care mă întărește. Foarte important este când îți dă țignale firescul să-l contracarezi cu cuvântul lui Dumnezeu care ți este moștenire. Aceasta înseamnă asumarea moștenirii. Dacă trăim doar teoretic, diavolul știe și din cauza aceasta ne atacă.
În puterea limbii stă viața și moartea. Nu putem să spunem că avem credință și să exteriorizăm și să manifestăm și să trăim ca niște necredincioși. Nu uitați ceva. Putem totul în Hristos care ne întărește. Aici suntem, așa cum am spus, ca niște ambasadori, pe o perioadă de timp, nu ca să ne văităm, nu ca să spun, Doamne ajută-mă, nu mă vezi cum sunt, nu ca să ne victimizăm, ci aici suntem ca să lărgim Împărăția lui Dumnezeu. Avem un scop foarte bine determinat de către Tatăl Ceresc în Iisus Hristos. Cu ajutorul Duhului Sfânt, care locuiește în noi, această ungere care ne-a fost dată și care ne învață toate lucrurile, noi putem să stăpânim peste tot ceea ce aduce diavolul în dreptul nostru și al familiei noastre și cu puterea pe care o avem să mergem afară și să facem ucenici, să întoarcem sufletele la Dumnezeu. Cum? Oferind dragoste, oferind un cuvânt, un zâmbet. Din pricina aceasta declar o transformare autentică. Întristările nu sunt ale dumneavoastră. Săgețile de orice fel de la cel rău nu sunt ale dumneavoastră. Amărăciune, plâns, din durere, durerile nu sunt ale dumneavoastră. Le-a purtat toate Hristos pe cruce. A achitat pentru ele. Știți ce e a dumneavoastră? Toată roada Duhului Sfânt. Dragoste, pace, bucurie, îndelungă răbdare, credincioșie. Asta este ceea ce trăiește în interiorul nostru. O femeie îmbrăcată în putere, înțeleaptă ce face? Râde, râde, râde de ziua de mâine. Ha-ha. Râde de răul acela care este peste soț. În numele Domnului Iisus Hristos am declarat și s-a ridicat. Deja ungerea vindecătoare, de când am eliberat cuvântul, a intrat în trupul dumnealui și se ridică. Și mărturisește, deci mărturisește că a început dintr-o dată ca să se simtă din ce în ce mai bine. Noi nu suntem din oștirea victimelor, suntem din oștirea biruitoarelor, a femeilor aducătoare numai de vești bune. Gura mea, aleg ca și gura mea să vestească doar ceea ce este din Dumnezeu. Iar Dumnezeu nu dă decât lucruri bune, desăvârșite copiilor Lui. Cuvântul mărturie este eticheta vieții noastre. 1 Ioan 5:11 spune: și mărturisirea este aceasta. Dumnezeu ne-a dat viața veșnică și această viață este în Fiul Său. Declarând că Dumnezeu ne-a dat viața veșnică și că viața aceasta este în Fiul lui Dumnezeu, această declarație, totdeauna spusă de gurile noastre, devine o trăire interioară, crezând că noi deja am intrat în această viață veșnică și o avem prin Domnul Iisus Hristos sau în Domnul Iisus Hristos, mai bine spus. Aceasta, să știți ceva, că trăirea aceasta îl demontează foarte mult pe cel rău. De foarte multe ori am auzit în jurul meu, eu vorbind despre biruințe și în jurul meu spunând: da, cel rău face sau atâtea lupte, atâtea ispite, și mie mi se naște întrebarea și spun: dar poziționarea privirii tale unde este? Pe cel rău sau pe Dumnezeu și ceea ce este El în tine? Pentru că atunci când tu ai devenit și moștenitor, dacă ești copil, nu e doar Hristos, eu în Hristos, ci și Hristos în mine. Eu trăiesc în Hristos, dar în momentul în care am acceptat cuvântul Lui să mă aliniez la ceea ce spune El că eu sunt,
atunci am acceptat că și Hristos trăiește în mine. Trebuie neapărat să se facă eu în Hristos și Hristos în mine. Un adevărat moștenitor trebuie să trăiască cu această conștientizare. Eu în Hristos și Hristos în mine. Aceasta a fost o introducere. Deci, suntem importante în Hristos. Dacă nu-mi repetam pe parcursul anilor toate aceste lucruri, nu puteam să facem față mediului în care misionăm. Oamenii toți acolo au arme. Dacă cineva se enervează, ei se omoară între ei. Se împușcă, deci scot armele și se împușcă. Dacă cumva glonțul se duce mai pe lateral, îl împușcă pe cel de lângă, nu cu cel cu care a avut conflictul. Dar, în momentul când cuvântul spune în dragoste, nu este frică. Cine este dragostea? Dragostea este Dumnezeu. Deci în Dumnezeu nu este frică. Cine-i frica? Cine-i frica? Tare, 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 că spuneți foarte... Cel rău e frica, diavolul adică. Deci, dragostea este Dumnezeu și frica este diavolul. În Hristos, în Dumnezeu, nu este diavolul. Așa se traduce acest verset? Poate să se traducă așa, să-l interpretăm așa acest verset? În Dumnezeu nu este diavolul. Da! Da! Frica vine de la cel rău, iar eu dacă sunt din Dumnezeu, diavolul nu are nimic în mine. Pentru ce să mă tem? În momentul în care nu am înțeles că sunt moștenitoare a lui Dumnezeu, în momentul în care nu mi-am asumat viața aceasta nouă, identitatea pe care Dumnezeu mi-a dat-o, am frici. Pentru că trăiesc ca un om normal, firesc. Noi nu mai suntem oameni normali. Noi nu mai suntem doar niște femei, doar niște oameni. Noi suntem copii ai lui Dumnezeu. Cu drepturi. Asumați-vă această încoronare pe care Dumnezeu v-a dat-o de regine ale Lui, cu drepturi pe care le aveți la Tatăl în Iisus Hristos. Totul este în Iisus Hristos. Trăirea noastră în Iisus Hristos, nu cu e pentru Vechiul Testament. Umblam cu Duhul Sfânt venea, acum eu umblu în Iisus Hristos. Duhul Sfânt este în mine. Trupul meu nu mai e trupul meu, ci este templu al Duhului Sfânt. Locuiește prezența lui Dumnezeu în acest templu. Când conștientizez că trupul meu e templu, am foarte mare grijă de templu. În templu nu se introduce orice, ci toate lucrurile sunt perfecte, sfinte, care se introduc în templu. Numai un templu sfânt odihnește prezența sfântă. Îl iubim pe Dumnezeu, ne iubim pe noi și iubim aproapele. Îl iubim pe Dumnezeu pentru că El ne-a iubit întâi. Ne iubim pe noi pentru că Biblia spune iubește-ți aproapele ca pe ca pe tine însuți. Adică eu dacă nu mă iubesc pe mine, n-am cum să o iubesc pe Loredana, nu? O iubesc doar cât mă iubesc pe mine. Dacă eu sunt cu mine zgârcită, că zic că e bine așa că trebuie să mă sacrific pentru soț, așa, să știți că și aici e o altă paranteză. Iubiți-vă din dragostea lui Dumnezeu. Iubiți-vă exact și vedeți-vă exact așa cum vă vede Dumnezeu Tatăl. Pentru că altfel, primul aproape este soțul
și copiii, nu o să vă puteți iubi soții cu dragostea lui Dumnezeu dacă prima dată nu v-ați dat valoare dumneavoastră din Dumnezeu. Îl iubim pe Dumnezeu, ne iubim pe noi cu dragostea Lui. Asta face diferență între a mă iubi pe mine ca și un om egoist sau a mă iubi din Dumnezeu, un om schimbat se iubește din Dumnezeu. Asta nu te mândrește, ci te smerește. Pentru că El te-a iubit. Și putem să iubim foarte ușor pe aproapele nostru. Mulți spun, da, știu, trebuie să o iubesc mai mult pe Loredana. Nu trebuie. Natura ta schimbată, din pricina faptului că ai fost născut din nou, prin faptul că Hristos, Dumnezeu te-a iubit trimițându-L pe Hristos, înțelegând această dragoste atât de mare, răspunzi cu aceeași dragoste. Te îndrăgostești de Dumnezeul tău mai presus de orice. În momentul când ai răspuns cu dragoste la dragostea Lui, e foarte ușor totul. Nu trebuie să mai faci nimic. Nu trebuie să-ți mai impui nimic. Nu trebuie să-ți petrești timp cu Domnul. Nu trebuie să citești. Pentru că deja Hristos, prin Duhul Sfânt, este în tine. A intrat în tine. A intrat natura Lui. Și natura te îndeamnă să faci lucrurile. Eu rodesc faptele neprihănirii. Nu fac fapte să devin mai neprihănită, mai plăcută lui Dumnezeu, ci ca o neprihănită rodesc. Umblu în faptele unui neprihănit. Asta face natura. Natura dumnezeiască. Tot e ușor. Să zâmbesc, n-am fake smile, pentru că zâmbetul mi este aici. Dragostea locuiește aici. Poate să vină, am vorbit odată cu cineva, după ce ne-au scuipat, ne-au mai tras câte una și după un an de zile au venit și ne-au zis, vă rog frumos, iertați-mi. Zice, de unde aveți voi atâta dragoste? Eu n-am văzut. Nu există oameni pe pământul ăsta care să aibă atâta dragoste. Și am zis, da, bine zici, nu există oameni. I-am zis, noi nu suntem oameni. Noi suntem copii ai lui Dumnezeu. Și un copil al lui Dumnezeu iubește necondiționat. Fără efort, nu că trebuie să o facă, iubește pentru că el are natura lui Dumnezeu. Are natura, e moștenitor al Tatălui. E născut din Dumnezeu. Și am gena lui Dumnezeu. Și am ADN-ul lui Dumnezeu. Asta face dragostea. Din această dragoste se activează harul. Și de aici, har peste noi, har eliberăm peste orice situație și tot așa. Viața cu Hristos este foarte ușoară. Dar din pricina faptului că o trăim firește, devine grea. Doar când o trăiești din dragoste și pe har, doar atunci este ușoară. Când spui, trebuie să postesc, trebuie să mă rog, trebuie să fiu mai disciplinată, trebuie să-l iubesc mai mult pe soțul, trebuie să tac mai mult, trebuie să o iubesc mai mult pe vecina, nu trebuie să faci nimic, ci doar trebuie să-ți asumi identitatea pe care tu o ai și să trăiești în ea. Când spune acolo în Ioan 1, de la versetul 11, că noi nu mai suntem născuți din sânge și din voia firii vreunui om, adică ne anula nașterea carnală? În spiritual, da. În spiritual, da. Noi nu mai suntem născuți din mama și din tata. Nu mai avem identitate care vine din carnalul acesta, din sângele acesta care dă viață, ci noi suntem născuți acum din Dumnezeu. În spiritual, noi suntem născuți din Dumnezeu. De aceea identitatea noastră este pe linia aceasta dumnezeiască. Și de asta se spune, noi nu mai murim, pentru că noi facem doar o tranziție.
de la viața aceasta la viața din cer, la locul din cer, ca să spun așa. Pentru că, normal, în viața veșnică intrăm de acum. Doar că plenar vom trăi când vom pleca de aici. Dar moartea nu mai are stăpânire asupra noastră. Corect? Noi doar plecăm dincolo. Când? Când ne-am sfârșit lucrarea. Știți ce am spus și multor am spus și mai ales și celor din Liban? Mai ales musulmanii care s-au întors la Hristos, mi-au spus, nu vă e frică? Pentru că pot să vă omoare ori și când. Am pregătit ceva și văd că mă duc în altă parte. Pentru prima dată, după cam 30 de ani, 40 de ani, anul trecut în decembrie s-a făcut primul eveniment de nașterea Domnului Iisus Hristos în acea zonă. Este zona unde este patronată, care este patronată de Partidul Hezbollah. Școli, grădinițe, spitale, absolut tot, ei stăpânesc acolo, ei au cumpărat tot. Femeile toate sunt îmbrăcate în negru. Astăzi vorbeam cu Daniel și spuneam că din toată zona aceea, pe o porțiune de mai mult de 60 de kilometri, cred că nu suntem 5 femei care nu purtăm pe cap, dar eu sunt singura blondă. Și acolo toată lumea mă știe, mai ales cei care sunt capii din Hezbollah, toată lumea știe că eu sunt soția celui care are fundația creștină, Rock of Life. Dar, din pricina faptului că nu am avut frică și nici nu am frică și stăpânesc foarte bine prin Duhul Sfânt, știu cine sunt în Hristos. Atenție, știu cine sunt în Hristos și știu că diavolul este sub piciorul meu. Un pic, dacă mi-e frică, înseamnă că ridic piciorul. Iar el să stea acolo sub piciorul meu, că asta e autoritatea care mi s-a dat. E dreptul meu. E dreptul meu. Deci, eu nu am cum să mă duc acolo și să spun, tată, îndură-te. Tată, ai milă de noi. Că în secunda 2 noi suntem omorâți. Aici mă întorc și spun, suntem singurii misionari care am putut, timp de 6 ani de zile de când am început misiunea, să rămânem în viață și să avem rod. Și anul trecut, în 16 decembrie, am făcut primul eveniment după aproximativ 30 de ani de zile, eveniment creștin, unde a fost sărbătorit Domnul Iisus Hristos și cu precădere nașterea Domnului Iisus Hristos. Acolo au venit 3 capi ai partidului Hezbollah. Au fost multe persoane, 100 și ceva de persoane, copii, 70 și ceva de copii, care sunt la noi la centru. Noi avem un centru de ajutorare pentru copiii cu dizabilități mentale, pentru a integra în societate cu precădere la școală, pentru că sunt întârziați mental. Un copil de 11 ani poate să gândească ca și un copil de 4 ani, 5 ani, și avem doctorițe specialiste angajate pentru tot felul de domenii care să-i ajute să pună culorile una lângă cealaltă, până la un program de școală, nu de after school. Avem 2 profesoare care au studii și diplome în învățământ, dar pentru acești copii cu dizabilități mentale. Avem 2 grupe, nu pot să facă față mai mult la o grupă de 8-10 copii. Ce se întâmplă? Ei s-au dus la școală, nu au putut să facă față la școală și atunci au fost nevoiți părinții să-i retragă. Și am început să înființăm aceste grupe ca să putem să-i integrăm în școală. Și au fost copii care după 3 luni de zile s-au integrat în școală, în clasele de curs. Și chiar directorii de la școli ne-au dat telefon și ne-au mulțumit pentru ceea ce am făcut. Deci acest eveniment, cum v-am spus, a avut loc. 3 dintre capii de la Hezbollah au venit acolo. Unul, de unde mi-am dat seama eu că este ceva cu el, pentru că mă privea direct în ochi. Când m-a privit direct în ochi, am simțit că este un duh de intimidare. Voia ca să vadă mult mai mult. Atunci, din interior, am început ca să iau stăpânire și cu mintea am spus, ceea ce este în mine a biruit. Iar tu ești un învins.
vreau să vă spun că acel bărbat, noi am aflat ulterior, când s-a dus la prima ședință care a avut loc la sediul, care este la 3 sate de unde suntem noi, a spus așa, a spus, ei sunt 2, adică soțul meu și cu mine. Și le-a zis, nu cu el avem problemă, femeia este problema. Și atunci oamenii au întrebat, bărbații, că numai bărbați se strâng. Și a zis, cum? Azi femeia ăsteia, când m-am uitat la ea, nu i s-a mișcat niciun mușchi al feței. Noi am aflat asta printr-o scursură, să zic așa, de informație și m-am gândit direct la versetul, în dragoste nu este frică. Nu este frică. Și dacă ar veni cineva acum să ne amenințe, să ne omoare, ar trebui să-L lăudăm pe Hristos. Asta face un copil al Dumnezeu. Dacă este să... Ce face soțul? Ce face copil? Păi nu știe Dumnezeu. Ori e Dumnezeu, ori nu e Dumnezeu. Deci, oricum ar fi, noi nu avem decât laudă. Pentru că noi știm cine suntem. Noi nu suntem de aici. Avem doar acțiunea vieții aici pe pământ. Dar noi suntem din cer. Noi am intrat în viața veșnică. Noi suntem acelea pe care Dumnezeu se bazează. Suntem extensia mâinii lui Dumnezeu pe acest pământ. Suntem acelea care suntem transformatoare, care suntem conciliatoare, care suntem soluție pentru familiile noastre, pentru biserica noastră, pentru orice domeniu în care noi ne ducem. Pasul nostru, oriunde calcă, normal, din cuvântul lui Dumnezeu, ia în stăpânire. Asumați-vă moștenirea pe care o aveți din cuvântul lui Dumnezeu. Ați putea în fiecare clipă a zilei să scrieți istorie împreună cu El. Și ați putea să aveți o roadă foarte bogată. Ascultați-mă, oamenilor nu le trebuie mult. Oamenii știu că există Dumnezeu. În felul lor cred într-un Dumnezeu. Nu-L cunosc pe Dumnezeul din dumneavoastră. Nu-L cunosc pe Dumnezeul din dumneavoastră. Un zâmbet la caserița de la supermarket, să știți că îi schimbă ziua. Și vă întreabă, ce aveți diferit? Pe Hristos îl am diferit. Pe care astăzi vreau ca să vi-l dau dumneavoastră. O vorbă. Sunteți frumoasă. Sau nu merită ca să băgați în seamă nicio problemă a vieții. Este prea importantă viața ca să fiți întristată. Imediat atrageți atenția. Dar pentru asta, dumneavoastră trebuie să fiți umplute de Duhul lui Dumnezeu. Trebuie să vă simțiți exact așa cum v-a făcut Dumnezeu. Frumoase, prețioase, s-a plătit sânge. Sânge s-a plătit pentru dumneavoastră. Sânge s-a plătit ca astăzi să râdeți. Mâine să râdeți. Să râdeți de bătăliile pe care diavolul le aduce. Să râdeți în momentul în care se simte soțul rău. Ai venit, răule, la soțul meu? Păi eu sunt stăpână pe trupul lui. Ce cauți tu peste trupul soțului meu? Asta face o femeie care știe cine este în Hristos. Eu nu-i dau voie diavolului să vină și se apropie de mine și de tot ce este al meu. Că sunt stăpână pe ce e al meu. Al meu e bărbatul, al meu sunt copiii, ale mele sunt casă, mașină, lucrurile. Deci astea sunt ale mele. Boala nu e a mea, eșecul nu e al meu, falimentul nu e al meu, să și le ia și să plece exact așa cum a venit, că eu nu primesc nimic de la el. Astea nu sunt ale mele. Se spune foarte mult, boala ta. Boala mea? Păi eu sunt fiica lui Dumnezeu. Noi nu avem boli. Bolile nu sunt ale noastre. Că vrea cel rău să le aducă este altceva. Eșecurile, răutățile, toate astea nu sunt ale noastre și eu nu mi le însușesc. Doar toate lucrurile bune pentru viața mea sunt ale mele. Da, toate lucrurile pot lucra împreună pentru binele nostru, care suntem copii al lui Dumnezeu, îl iubim pe Dumnezeu și suntem chemați după planul Lui. Adică, când vine diavolul cu ceva rău, eu nu mă plâng, ci în credință spun așa, diavole, ai greșit-o rău de tot.
Pentru că din lucrul ăsta rău pe care tu l-ai adus în viața mea, de aici Dumnezeu mă propulsează la un alt nivel de credință și exact lucrul ăsta rău, de fapt, lucrează în favoarea mea. Asta înseamnă toate lucrurile lucrează împreună. Nu că am acceptat răul care l-a adus diavolul, nu că mă victimizez, nu că mă plâng, nu. Toate lucrurile lucrează împreună când eu văd o oportunitate chiar din răul ăla pe care diavolul a vrut ca să-l aducă în viața mea, o oportunitate de lansare la un alt nivel de credință. Asta este un copil al lui Dumnezeu, asta este o fiică al lui Dumnezeu, este ora 8. Deci astăzi voiam să vorbesc și voi spicui, nu voi putea ca să vorbesc, dar mă gândeam așa, nu aveam cum să intru în acest subiect dacă nu vă deschideam inimile și nu să înțelegeți, ci să înceapă să trăiască, să ia ființă această învățătură de cât de importante sunteți în Hristos și cât de asumate trăiți în fiecare clipă a vieții dumneavoastră. Deci, în momentul când plecați de aici, în normalitatea hristică, ar trebui să ajungeți, nu acasă, afară, să zâmbiți și oamenilor necunoscuți, să vă duceți acasă și să zburdați ca viței în grajduri, să dați o ungere din asta, un de lemn al bucuriei care curge din inima dumneavoastră și să vă întrebe cei de acasă, ce se întâmplă cu tine? Vin din scăldătoare, vin de la întâlnire cu împăratul împăraților. Întâlnire este în ghilimele, că oricum el trăiește în noi. Ne place nouă să spunem, coboară, vino, întâlnește-te, el e în noi. Noi îl purtăm peste tot. Deci bucuria aceasta pe care o emanați este contagioasă. Și întristarea pe care o emanați e la fel de contagioasă. Din pricina aceasta, alegerea, liberul arbitru este la noi. Cum alegem să trăim, exact așa va fi viața noastră. Este foarte important să ne asumăm ceea ce suntem în Hristos, ceea ce suntem făcute prin credință de către Dumnezeu. Comportamentul unei femei moștenitoare care este mai mult decât biruitoare. Ce înseamnă pentru dumneavoastră mai mult decât biruitoare? Putem să fim biruitoare, nu? Acum am câștigat o bătălie, o mai câștig și pe a doua, dar a treia o pierd. Când am pierdut-o pe a treia, pot să mă încadrez la mai mult decât biruitoare? Mai mult decât... Nu o spun eu. Dacă aș spune eu, o spune cuvântul. Atât de mult îmi place cuvântul lui Dumnezeu care Iisus Hristos îl iubesc. Îl iubesc ceea ce scrie acolo. Iubesc. Deci când au vrut să mă diagnosticheze acum 4 sau 5 ani de zile cu tumoare pe pancreas, eu mă dusesem pentru o altă problemă. N-aveam problemă, mă dusesem de fapt, eu voiam să slăbesc și mi-a zis că să fac toate analizele, inclusiv așa. Și când mi-au făcut ecografia abdominală, doctorul m-a chemat la dumnealui, eram împreună cu soțul meu și m-a chemat la dumnealui și mi-a spus așa, avem o problemă și problema este gravă. N-a vrut să o denumească din prima tumoare ca să vezi, Doamne, să nu mă sperie. Dar eu sunt mai tare decât orice doctor, că Hristos e tare în mine. Și a zis, aveți ceva, nici nu pot să-i spun chist, de mărime de 6 cm, are o formă de omidă și așa, și nu arată bine. Și am zis, domnul doctor, ascultați-mă, eu nu am cancer. În mine nu este nicio tumoare. Am luat-o eu înaintea dumnealui. Și îmi spune, doamna Florian, zice, eu sunt doctor, atâția mii de pacienți mi-au intrat în mână și noi știm cam cum
stau lucrurile. Am zis, ascultați-mă pe mine ce vă spun. Eu nu am cancer. Pentru că trupul acesta e templu al Duhului Sfânt. Duhul Sfânt și cu cancerul nu fac casă bună împreună. Eu vă spun ce am spus eu, în credințarea mea. Duhul Sfânt și cu cancerul nu fac casă bună împreună. Zic, alegeți să mă credeți pe mine, că eu nu aleg să vă cred pe dumneavoastră. S-a uitat la mine și mi-a zis, trebuie să luăm de acolo așa, să o trimitem la biopsia, da, la oncologie. Am zis, ok, o trimitem în stare de urgență. A început să-mi spună, știți care este riscul? Dacă este cancer, fiind pe pancreas, în 2 luni de zile nu mai sunteți. I-am zis, dar vreau să vă spun un lucru. Nu am avut niciun fel de teamă. Nu e că doar am spus-o din teorie. I-am zis, știți cât mai am de lucrat? N-aveți dumneavoastră zile cât mai am eu de lucrat pe pământul ăsta. I-am zis, mai am de lucrat atât de mult. Dumnealui tot se uita așa la mine, dar vreau să vă spun ceva. I-a plăcut atitudinea pe care am avut-o, chiar dacă nu a înțeles-o total, complet. După aproximativ 3 zile, mi-a dat dumnealui telefon și nu secretara să-mi spună că a ieșit rezultatul de la oncologic. Și pentru faptul că l-a dat în stare de urgență și la o clinică privată și așa, știam că mi-a spus din start că va costa undeva între 250 și 300 de euro. Întrebarea, dumnealui m-a sunat și nu asistenta dumnealui personal pe telefonul meu, am răspuns, am zis, da, bună ziua, domnul doctor, și dumnealui mi-a spus, a ieșit rezultatul, va veni rezultatul de la oncologic. Și eu l-am întrebat, și cât costă? Mi-a zis, doamna Florian, n-ați înțeles. Va venit rezultatul de la oncologic. Am zis, ba da, am înțeles, n-ați înțeles dumneavoastră că eu n-am cancer și acum spuneți-mi cât costă. A zis, eu așa ceva n-am văzut. Deci rezultatul este negativ, nu aveți cancer și de plătit nu mai veniți să-mi plătiți nimic, achit eu. Asta înseamnă credință. O teorie, nu da, amin, aleluia, un sentiment pe care îl simțim când venim la biserică și când ieșim afară și vedem furtuna și că rage acela care se crede că este leu, începem să ne cutremurăm de frică și să nu mai știm pe unde să apucăm și uităm ceea ce scrie despre noi și toate promisiunile lui Dumnezeu. Credința este autentică. Credința se manifestă prin puterea care este în dumneavoastră. Cuvântul are viață în noi, ca să putem să-l dăm afară din noi pentru cealaltă sau celălalt. Prima dată trebuie să prindă viață în noi. Noi trebuie să fim aceia care suntem împlinitori de cuvânt. Noi. Deci, aceasta este credința și atunci, ce credeți? Diavolului începe să-i fie frică de noi. Începe să facă strategii, să se gândească. Se gândește de nu știu câte ori cum să-l atac, dacă ies în pagubă, că până acum am cam ieșit în pagubă și tot așa. Când aveți foarte multe lupte și bătălii, cercetați-vă care vă este credința. Unde sunteți poziționați și cum tratați toate lucrurile. Cum le-ați spus, le-ați manifestat din fire, ați manifestat fire sau ați manifestat Duhul lui Dumnezeu. Pentru că la un moment dat, indiferent de ceea ce va aduce cel rău, efectele nu se vor mai simți. Pentru că îmbrăcarea aceasta în această armătură a lui Dumnezeu va fi atât de mare, vom fi, adică atât de îmbrăcate, încât nicio săgeată nu va mai putea pătrunde ca să ne facă vreun rău. Ci ea se izbește în scutul credinței, nu are cum când suntem îmbrăcate, camuflate, da? Nu are cum ceva să mai pătrundă și să ne mai afecteze. Asta e un aspect și este o poziție, dar următoarea e că noi mergem nu doar să ne apărăm,
ci mergem ca să instaurăm lumina și să devansăm întunericul. Căci armele cu care ne luptăm sunt arme puternice. Nu sunt arme lumești, ci sunt armele luminii, armele Duhului. După ce ne-am echipat și am putut să stăpânim prin puterea Duhului Sfânt, prin cuvântul care a devenit viață în noi, putem să stăpânim asupra noastră, putem să mergem să cucerim. Din pricina aceasta, diavolul atacă bisericile și atacă foarte mult femeile. Astăzi, când eu vorbesc, multe femei se gândesc să divorțeze. Mâine, diavolul va vrea să mărească numărul. De ce? Nu vorbim despre femeile de afară, ci vorbim despre femeile din biserică. Pentru că n-au fost învățate cine sunt în Hristos. Că sunt soluție, că sunt transformatoare, că prin ele se poate face transformarea casei lor, a soțului lor. Cum? Iubindu-L pe Dumnezeu și dăruind dragoste. În momentul în care ești te-ai alăturat în căsnicie cu partenerul tău de viață, chiar dacă a fost dintr-o greșeală, Dumnezeu este restauratorul, transformatorul, care caută un om, o femeie, care să facă familia să fie întreagă, care să-i aducă bucurie, zâmbet pe fața lui Dumnezeu. Putem. Ascultați-mă, putem. Este scris, numai că nu avem încredere în ceea ce suntem de drept în Hristos, identitatea aceasta nouă, neasumându-ne, netrăind și alegând aproape zilnic să trăim ca niște oameni, femei, firești, normale. Nu, s-a terminat. Obișnuința asta firească nu este caracteristica vieții unei fiice a lui Dumnezeu. Noi avem o trăire duhovnicească, dumnezeiască, conform cuvântului lui Dumnezeu. Se manifestă soțul nepotrivit, îi spui, dragă, dar eu te iubesc. Dar eu te iubesc. Nu se poate ca tu mie să-mi faci ceva care să mă scoată pe mine din dragostea lui Dumnezeu și această dragoste să nu poată să acopere orice faptă pe care tu, orice faptă, atitudine, vorbă. Eu am fost căsătorită cu un musulman. Dacă vă vorbesc aici, nu vă vorbesc din teorie. Au fost dăți nenumărate în care am fost amenințată cu cuțitul și cuțitul pus pe față ca să mă taie pe față. Și în ziua de astăzi vă spun, am fost peste tot aproape în lumea aceasta. Dar o relație de cuplu cu care mă laud în Hristos, o relație de cuplu ca a mea și a soțului meu, eu n-am întâlnit. Atât am construit împreună de când suntem în Hristos și am văzut că se poate. Eu n-am cerut drepturile de femeie. De ce n-ai făcut aia? Tu trebuie să faci așa, tu trebuie să mă iubești așa. Păi ăleilaltei se aduce flori, păi aia are inel de logodnă pe mână, că în America toată lumea are inele de logodnă pe mână și așa. La un moment dat am zis, bă, mie nici nu trebuie, că mă chiar deranjează. De-aia nici ceas nu port, că tot mă deranjează. Ea ar fi o problemă în plus. Deci, diavolul poate să-ți aducă foarte multe lucruri la minte și să își ceri drepturile tale de femeie. Mai ferice este să dai. Mai ferice este să dăruiești. Mai ferice de ce? În momentul când dai, Dumnezeu te îmbogățește. Fii soluție. Fii soluție. Fii soluție transformatoare, că se poate ceva. Se poate ca Dumnezeu
să te fi chemat pe nume, să devii fiica lui, pentru un singur om, pentru un singur suflet. Și acela să fie soțul tău. Iar dacă i-ai dat dragostea aceasta, nu că trebuie să fii preș, trebuie să-L iubești din Hristos. Dacă tu i-ai dat această dragoste, în fața dragostei, diavolul își retrage toate armele și toate săgețile. El este ură. El este ură. Și în fața dragostei nu poate să stea. Îmbrăcați-vă în dragostea lui Dumnezeu. Pentru că vă spun eu că se poate. Se poate. Și dacă pentru acel om, pentru acel suflet care e soțul tău, Dumnezeu te-a întors pe tine la el, dacă pentru sufletul ăla vei avea o răsplată foarte mare. Că cine știe prin sufletul ăla cât se vor mântui? Prin oamenii ăștia care poate sunt cei mai împotrivitori. Îi vedem noi cei mai netrebnici, care nu se schimbă niciodată. Nu-i legați cu gurile dumneavoastră, nu le legați destinul cu gurile dumneavoastră, declarați viață, declarați cuvântul lui Dumnezeu, declarați soluțiile de viață, declarați biruința. Cum? Prin ungerea aceasta a dragostei. Ambalați-vă atitudinea, cuvintele în dragostea lui Dumnezeu. Să puteți să cuceriți orice inimă împietrită. O inimă împietrită devine o inimă de carne doar prin... De unde știm? Dumnezeul nostru a dat, a dăruit din dragoste pentru această omenire. N-a venit cu o botă, n-a venit nici cu blesteme, a venit cu dragoste jertfitoare, dăruitoare. Dacă El ne-a dat acest exemplu de dăruire prin dragostea Lui, la acest lucru, la același lucru ne îndeamnă pe noi. Iubește, că ești făcută din iubire. Soțul tău e făcut din pământ, dar tu ești făcută din carne. Ai sentimente foarte profunde în tine. Alege să nu te mai victimizezi. Alege să fii soluție. Alege să fii transformare. Chiar dacă câteodată poate îl vezi ca un copil infantil care nu înțelege nimic. Îi vorbești și zici, mă, dar după atâta timp niciun fel de schimbare? Da. Ia vorbește-i fără să aștepți schimbare. Schimbă-te pe tine din Hristos fără să ai așteptări și dă doar pe Hristosul din tine. De foarte multe ori vrem să schimbăm pe oamenii din jur pentru că așa vrem noi să ne fie bine. Ia dă-l pe Hristos ca să-i fie bine lui. Asta e dragostea agape. Aceasta e dragostea agape. Dragostea jertfitoare. Când eu am pus un X pe mine, nu neapărat că mă omor, am pus un X pe mine ca să poată să fie făcut acel transfer de dragoste către persoana de lângă mine. Și să știți ceva, când te-ai anulat pe tine, Dumnezeu îți trimite niște favoruri la care nu te-ai așteptat. Deci pur și simplu te favorizează Dumnezeu pentru că l-ai lăsat pe El să se manifeste prin tine și nu firea pământească. Eu vă spun, am avut parte de niște favoruri, niște ridicări din cenușă, exact așa dată cu unul împărătească, doar pentru că am împlinit ceea ce este scris. Copiii sunt neascultători. Acela nu mă ascultă, ăla nu știu ce face, are comportament, între 12 și 14 ani este criza aceasta adolescentină. Nu modelați-vă după fiecare copil, căci înțelepciunea este în dumneavoastră. Tratați-l pe fiecare copil cu dragoste, că sunteți reprezentantul lui Dumnezeu pentru el. Până să-l cunoască copilul dumneavoastră, al meu, pe Dumnezeu, îl cunoaște pe Dumnezeul din dumneavoastră.
până să-i facem întâlnirea aceea sau să se facă întâlnirea aceea cu Dumnezeu, știți că noi putem să provocăm dorința aceasta la copiii noștri să se întâlnească cu Dumnezeu sau nu? Sau nu? Sunt copii care acum au devenit maturi și spun așa: eu nu am Dumnezeu părinților mei. Eu am auzit de multe ori cu urechile mele. Și am spus: de ce? Toată viața mi-au dat numai un Dumnezeu religios, care să facă aia, dacă nu mergi la biserică, Dumnezeu te bate, dacă nu faci aia, nu știu ce se întâmplă. Și a zis: eu acum, cunoscându-L pe Dumnezeu, eu spun, eu n-am același Dumnezeu ca și părinții mei. Să știți că am stat și am cântărit vorbele lor. Și am zis, au dreptate, în felul lor au dreptate. Și mi-am spus, am ales, sora Loredana, să-mi cresc copiii în dragoste. Să nu, pentru că, zice, doar harul lui Dumnezeu a făcut ca eu să am întâlnire personală cu Dumnezeu și să-L cunosc pe Dumnezeu cel bun și adevărat, să văd că nu e așa cum mi-au spus părinții mei. Din pricina aceasta vă spun, sunt alte timpuri, sunt alte provocări. Copiii nu mai au generația aceasta, au un acces mare, liber, nelimitat la tot ce înseamnă această media, lumescul. Nu ai cum să ceri de la un copil să fie sigilat într-un comportament, să zicem, nu vreau ca să-l implic aici pe Dumnezeu, că copilul câteodată, adică nu înțelege, într-un comportament din acesta de normalitate, de onestitate, de curăție, când câteodată nu faci față tu ca și adult. Din pricina aceasta trebuie să fim înțelepte. Să nu luăm, dacă la copilul dumneaei a funcționat ceva, asta nu înseamnă că funcționează și la copilul meu. Trebuie să văd ce fel de pământ are, să pot să știu ce fel de sămânță dau. Palmierul nu va crește în România. Nu pot să pun sămânță de palmier în România. Nu pot să pun sămânță de banane în România. O voi pune în Liban, în pământul din Liban. Înțelegeți? Asta înseamnă înțelepciune. Asta înseamnă înțelepciune. Și înțelepciunea aceasta o avem de la Duhul lui Dumnezeu, prin Domnul Iisus Hristos, și ea crește în noi. Doar să iubim pe cei de lângă noi. Că dragostea, pe unda aceasta, pe ungerea asta a dragostei, Duhul lui Dumnezeu se manifestă. O să rămâneți uimite de dumneavoastră. Când activați dragostea lui Dumnezeu în Iisus Hristos, prin Duhul Sfânt, veți rămâne uimite de ceea ce puteți să declanșați. Să dați din dumneavoastră și să declanșați. Când eu am început să-mi iubesc soțul necondiționat, primul lucru i-am cerut iertare. Dar nu o zi. De nu știu câte ori pe zi, zile la rând, săptămâni la rând, luni la rând. Și oamenii îmi spunea, dar mi-ai cerut o dată iertare și în voi și la urma urmei eu sunt vinovat. Știți ce era? Puteam să-i spun, cum de te vezi tu acum vinovat când toată viața nu te-ai văzut vinovat? 15 ani de zile am trăit împreună și niciodată nu te-ai văzut vinovat. Eu în continuare îl iubeam. În continuare îi spuneam că eu sunt de vină și te rog frumos pe mine să mă ierți. Nu am stat să mă arunc în polemici și să-i spun foarte bine că te vezi vinovat, ci totul era pe ceea ce am făcut eu greșit ca să poată să-L cunoască El pe Dumnezeu. Când v-a acuzat Dumnezeu? Când v-a acuzat Dumnezeu? Pe când noi toți eram păcătoși, Dumnezeu L-a trimis pe Domnul Iisus Hristos să moară pentru noi, corect? Din dragoste. Când vrem să luăm un suflet din ghearele celui rău, niciodată nu acuzăm. Nu ne ducem, vreau să-l fac să înțeleagă. Ideea este să nu îl faci să înțeleagă. Teoreticul și normalitatea logică este,
vreau să-mi fac să înțeleagă că este greșit. Nu o să funcționeze. Pentru că el fiind, oricum nefiind în Hristos sau netrăind la parametrii respectivi în Duhul, nu va înțelege. Dă iubire. Dă iubire, îmbracă-l în iubire. Orice om, oricât ar fi de împotrivitor, o zi, 2, 3, 5, 9, 10, o lună de zile, vă spun eu ceva, după 6 luni de zile de iubire, soțul meu a zis: stai așa, așteaptă-mă că merg cu tine la biserică. Eu am zis: da, mă îmbrac, că să văd ce ți-au făcut acolo, că numai dragoste, de ce te-au schimbat aia? Vreau să văd de ce te-au schimbat. Suntem obișnuite să vorbim mult. Este câteodată un defect. Sau sunt unele femei care nu vorbesc deloc. Ideea este ca să... Totdeauna cărarea aceasta de mijloc este cea mai bună și cea mai plăcută. Vorbiți cât trebuie și ceea ce trebuie. Doar mânate de Duhul lui Dumnezeu. Știți că ar trebui aici în față să stați la coadă, să depuneți mărturii. Nu ar trebui să existe zi în care să nu aveți câte o mărturie. Și toate lucrurile astea le face dragostea. Nu trebuie să-ți impui să fii mai bună. Nu trebuie să-ți impui să fii mai înțeleaptă. Nu trebuie... Iubește. Iubește-L pe Dumnezeu. Iubește-te pe tine din Dumnezeu și iubește-ți aproapele ca pe tine însuți care te iubești din Dumnezeu. Nu cu o dragoste normală, nu cu dragostea aceasta firească, filia, ci cu dragostea agape. Agape face diferența. Dragostea lui Dumnezeu face diferența. Dragostea asta lui Dumnezeu nu se mândrește. Nu cere nimic. Iartă totul. Acoperă totul. Ați auzit de ea? Ați auzit de ea? Ea este noi. Ea este Dumnezeu. Nu e o dragoste doar din Dumnezeu. Ea este Dumnezeu. Ea este noi. Ea este în dumneavoastră. Suntem capabile de această dragoste. Și în momentul în care trăim în această dragoste, nu poate gura să mai manifeste altceva. Soțul meu e un răzvrătit. Nu mă înțelege. Totdeauna îmi spune că așa și așa. Nu. Dragostea nu te mai lasă să vorbești acuzator la adresa soțului tău. Dragostea, când a acoperit totul, tu începi să-l vezi prin ochii lui Dumnezeu. Soțul meu e cel mai bun om, că mi l-a dat Domnul. Soțul meu face lucrurile alea, știu sigur. Și dacă nu vedeți, declarați. Nu e o minciună, e un act de credință. Ce este credința? O încredere neclintită în lucrurile care nu se văd. O puternică încredințare. Deci, odată este o încredere neclintită. Ce înseamnă neclintită? Nu e nimic aici de neclintit. Poate că peretele. Deci, și peretele putem ca să-l dăm jos. Dar când spunem credință este o încredere neclintită, vă imaginați cam cum suntem noi și ce fel de credință ne-a dat Dumnezeu? O încredere neclintită. În ce? În lucrurile pe care nu se văd și pe care eu le nădăjduiesc. Ce nădăjduiesc? Că soțul meu e perfecțiune. Copilul meu ajunge perfecțiune. Încrederea mea e neclintită în ceea ce nădăjduiesc. E o puternică încredințare, o puternică încredințare. Nu e doar o încredințare, o puternică. Păi, diavole, când tu te manifesti prin el, eu îți spun viceversa. Știi cine e soțul meu? E câștigat pentru Hristos. Mă iubește, toată. Am numai cuvinte de laudă din gura lui, numai asta culeg. Încep să contracarezi prin credință ceea ce
vede ochiul tău carnal. Și aici ne diferențiem. Carnea îți va spune ceea ce se întâmplă în lumea asta firească. Duhul îți va arăta ceea ce a pregătit Dumnezeu, Tatăl tău. Activează planul lui Dumnezeu, anticipându-l, vizualizându-l și atunci și verbalizându-l. Pentru că în momentul când îl verbalizezi, el începe să ia viață, să prindă viață. Copilul meu mă iubește cel mai mult pe mine. Dacă m-a părăsit, copilul meu se întoarce la mine. Despre cine vorbești? Despre fata mea? Că n-a mai vorbit cu mine de 10 luni. Ba da, fata mea vorbește cu mine. Fata mea este a mea și nimeni nu poate ca să o desparte de mine, pentru că legătura este prea mare. În momentul în care alegi să rostești prin credință voia lui Dumnezeu, aceea la un moment dat va lua ființă. De ce rezultatul întârzie? Pentru că vorbind ceea ce vezi, inima se întristează. Nerodind roada Duhului Sfânt, ci rodind ceea ce aduce cel rău, simptomele problemei pe care le-a adus cel rău, el tot fură rezultatul și tot fură și îl tot fură. Când rodești bucurie, credință, răbdare, încrezându-te 100% în Dumnezeu, rezultatul vine. Îl atragi rezultatul. Atragi biruința. Din pricina aceasta, sunt foarte mulți care nu ajung la un rezultat bun și spun, Dumnezeu n-a vrut. Ba da, Dumnezeu a vrut. Dar eu n-am manifestat ceea ce este din Dumnezeu. Când eu manifest dumnezeirea pe Dumnezeu, Duhul Sfânt, Dumnezeu dă viață problemei respective, chiar dacă ea este moarte. Dar când eu manifest din cel rău, care el oricum e moarte, să nu mă aștept să primesc ceva. Este exact ce spune Iacov, acea frunză clătinată de vânt, valul purtat încoace și încolo, și spune că un om care este așa să nu se aștepte să primească ceva. Credința neclintită. În ce? În lucrurile care nu se văd. Care sunt lucrurile care nu se văd? Voia lui Dumnezeu. O puternică încredințare, nu doar o încredințare, e o puternică încredințare în lucrurile pe care eu le nădăjduiesc. N-am vorbit nimic din ceea ce am pregătit. Ideea era că voiam să vorbesc despre fiul Sunamitei. Vreau să vorbesc nu despre fiul, cât despre Sunamita. Doar o să conspectez foarte puțin. Vreau să citiți acest pasaj din 2 Împărați. Fiul Sunamitei. Este un titlu pus în capitolul respectiv. 2 Împărați 4. Deci, Sunamita nu avea copii. Țineți minte din Biblie cine este Sunamita? Zice că era o femeie bogată acolo în grecește înseamnă o femeie de vază, văzută bine, bogată, cu renume. Asta, termenul din greacă, nu este doar că, deci o femeie care era foarte bine văzută în popor. Ea se poate ca să fie ocupat cumva o poziție. Aude de Elisei și spune soțului ei, auzi, știi ceva? Hai să-i facem lui Elisei o cameră, să construim o odăiță sus. Recunoaște că este fiul, că este omul lui Dumnezeu și îl onorează construindu-i o
cameră unde să stea, să se odihnească, să-i dea să mănânce, recunoaște și îl onorează. În momentul în care a recunoscut dumnezeirea și l-a onorat pe Dumnezeul lui Elisei, ce s-a întâmplat? S-a declanșat miracolul fără să-l ceară. A cerut ea copil? Dacă citiți, ea n-a cerut copilul. A zis, ce vrei să-ți fac? Nimic, n-am nevoie de nimic. Eu sunt o femeie care sunt atât de bine, stau în mijlocul poporului meu, sunt atât de bine văzută de popor. Deci eu sunt o femeie super bine văzută, liniștită. Dar zice, Gehazi, n-are copii. Și Elisei îi dă, îi verbalizează miracolul. La anul, pe vremea asta, vei avea un copil. Nu înșela, nu spune povești. Nu. Recunoașterea care mi-ai dat-o și onorarea ți-a declanșat miracolul dumnezeiesc. Îi vine copilul. Crește copilul. Îl apucă o durere de cap, soțul îl aduce pe copil la ea și copilul îi moare în brațe. Ce ați făcut într-o asemenea circumstanță? Ce ați făcut într-o asemenea circumstanță? Miraculos, după atâția ani de zile, fără să cereți, vă vine, deci, miracol de viață. Un copil, să nu ai un copil, deci nu e că un miracol financiar sau... Deci îi vine copilul doar fără cerere, doar prin onorare și acest copil îi moare. Ce ați fi făcut? Să știți că întrebarea mi-am pus-o mie prima dată, înainte să vă pun dumneavoastră, mi-am pus-o mie. A pus copilul pe patul lui Elisei. A închis ușa la cameră și s-a dus la soțul ei și a zis, înhamă-mi băgarul, că plec la omul lui Dumnezeu. Și soțul ei a zis, da ce, sabat sau vreo zi de sărbătoare, ce te-a apucat? Nu i-a zis nimic. A plecat pe munte, pe înălțimi, la întâlnire cu Dumnezeu. În drum vine Gehazi, primul la ea, și zice, ești bine? Soțul tău e bine? Copilul e bine? Totul e bine. Ea n-avea treabă să vorbească cu nimeni. Ea avea treabă să vorbească doar cu Elisei, doar cu Dumnezeu. Doar cu reprezentantul lui Dumnezeu, doar cu Dumnezeu. Noi, acum fiind copii al lui Dumnezeu, doar cu Dumnezeu. N-a apărut victimă. N-a spus nimănui nimic, nici măcar soțului, că a știut că nu poate să o ajute. Pentru că din start i-a adus copilul ei. Ia-l că se simte rău. N-am ce să-i fac eu. Ea l-a recunoscut pe Elisei, ea l-a onorat pe Elisei, al ei era miracolul și ea trebuia să-l ducă până la capăt. Când s-a întâlnit cu Elisei, i-a zis, ți-am cerut eu ceva? Nici măcar nu ți-am cerut copilul ăsta. Și el a murit. Și Elisei zice, stai liniștită. Îți vine miracolul și diavolul vine să fure, contraatacă. Ascultați-mă, cuvântul lui Dumnezeu este foarte bogat. Rămâneți tari în credință că Dumnezeu ceea ce a dat, rămâne dat. Dacă Dumnezeu a dat viață, rămâne viață, dar cum rămâne viață? Pe credința noastră, pe credința dumneavoastră. Rămâneți neclintite. Aceasta este credința, o încredere neclintită. Nu mă duc decât la Dumnezeu. Eu numai Lui pot să-i spun toate lucrurile. În momentul în care v-ați asumat atitudinea de victimă și ați pus să spuneți, lupte, bătălii, copilul mort, nu-L înțeleg pe Dumnezeu, ați pierdut. Ați pierdut. Când aveți atitudine de fică, mai mult decât biruitoare, moștenitoare și în fața tuturor ai coloană vertebrală și reprezinți pe Hristosul tău, pe Dumnezeul tău, printr-o atitudine cerească, împărătească, deja ai biruit. Pentru că atunci, de fapt, ce ai făcut? Tu, prin atitudinea ta, credința ta, l-ai înfrânt pe cel rău. I-ai arătat
cât de încrezătoare ești în Dumnezeu. Îl trimite pe Gehazi, îi dă toiagul și Gehazi nu face nimic. Că eu pe credința ei nu pot să fac nimic. Poate ea să se roage pentru mine oricât. Poate oricâte toiage să-mi dea. Dacă eu n-am credință, a atins cu toiagul pe copil, a rămas mort. A venit Elisei. În momentul când a venit Elisei, a pus pe copil și i-a dat viață. S-a așezat pe el. S-a contopit cu el. Ăsta este, s-a pus dumnezeirea în el. Și copilul a prins viață. Orice problema ta moartă, poate ca să are viață în numele lui Isus prin atitudinea ta de credință. Orice problemă are rezolvare de viață, o rezolvare de mare biruință doar prin atitudinea ta de credință. Iar o atitudine de credință este o atitudine de împărăteasă. Gândiți-vă că, odată ce sunteți fiice al lui Dumnezeu, acest Dumnezeu care este împărat v-a încoronat. Care-i comportamentul unei împărătese? Și dacă copilul, soțul îi este la război și dacă țara îi este prădată de nimicitori, de vrăjmași, ea, și dacă s-ar preda asupritorului, ea tot cu atitudine de împărăteasă merge. Ați văzut vreo împărăteasă care se vaită? Nu. Nu. Primii creștini, când au fost dați la moarte, mie cea mai înfiorătoare moarte mi s-a părut aceea cu fiarele, vă mărturisesc. Să mergi în arenă, să dea drumul la lei aceia înfometați, fiare din astea sălbatice, cum să spun, carnivore, și să înceapă să muște din tine bucată cu bucată. Stați puțin. Nu prin împușcare să mori, nu prin tăiere de cap. Ascultați-mă, astea sunt ușoare. Să vină fiara respectivă și să înceapă să muște din tine, să-ți ia o mână, un picior și ei să cânte. Ei cântau. Ei cântau. Ce aveau oamenii ăia diferiți de noi? N-au venit fiarele în biserică. Nu v-au atacat fiarele, nu simțiți dureri în corp, nu vi s-a rupt nici o mână, nici un picior. Și cu toate astea sunt numai lacrimi și numai văitat și numai lupte și ispite, numai despre asta se vorbește. Ați înțeles? Avem martori, o pătură atât de mare de martori care ne stau mărturie viața lor. Ei cântau și fiarele le smulgeau membrele, le smulgeau carnea. Dar ei vedeau pe Dumnezeu și cerul deschis. Duhul lor deja era ieșit din ei, sunt sigură de ceea ce spun. Asta e viața unui creștin. Asta e viața unei creștine. Asta înseamnă să fii diferit de lume. Asta înseamnă nu că eu port batic și ea poartă nu știu ce și ea poartă mânecă scurtă și eu port mânecă lungă. Decența este din Dumnezeu, dar nu asta e diferența. Diferența o face caracterul lui Dumnezeu în noi. Asta face diferența. Cuvântul lui Dumnezeu practicat în noi, roada Duhului Sfânt, exteriorizată, trăită și exteriorizată din noi. Când afară toată lumea e în haos și tu te bucuri. Și vine și spune, dar ce motiv ai? Hristos. Totul e El. Totul e despre El. Trebuie să înțelegem că nu e despre noi. Când ai murit,
ai murit față de tine. Când te-ai născut, Hristos a luat ființă în tine. Nu mai se spune nimic despre tine, totul e despre El. Atunci viața devine ușoară. Atunci viața devine ușoară. Nu mai avem pe gura creștinilor spus, viața e grea. Serios? Viața e ușoară cu Hristos. Pentru că îndrăgostirea asta de El te face ca să zbori. Nu simți nimic. E prea mare dragostea Lui. Prea mare învăluirea asta a dragostei Lui. Prea scump este El în tine pentru ființa ta să mai poți să simți ceva din ceea ce ți aduce diavolul. Nu mai sta de vorbă cu cel rău. Nu mai negocia cu ceea ce ți-a adus el. Este timpul să mâncați cuvântul lui Dumnezeu. Să-l trăiți și să-l trăim împreună. Așteptăm să vină Domnul. Și toată lumea spune, venirea Domnului este aproape. Da. Dar Domnul nu va veni dacă nu vom grăbi venirea Lui. Așteptăm și grăbim venirea Lui. Prin ce? Atenție mare! Nu luați, nu faceți scoatere, adică de cuvânt din context. Toate bisericile spun, vino, Doamne, și ia-ne acasă. Dar de ce? Așteaptă cu bucurie venirea Domnului rodind pentru împărăție. Nu că tu ești atât de îngreunat și atât de presat și să vină Domnul să te ia acasă. Că Dumnezeu nu-i fericit ca să te ia acasă din greutățile pe care tu le-ai acceptat de la diavolul asupra ta. Dumnezeu este fericit să vină și să-și ia biserica, o biserică biruitoare, care a biruit. Așa grăbim venirea Lui. Împlinind. Puneți-vă pe inimă să dați zâmbete, să dați vorbe bune celor din casă și celor din afara casei. Schimbați-vă interiorul și din interior se va schimba exteriorul. Astă seară, probabil la sfârșit se va face o rugăciune. Aruncați asupra Lui odată pentru totdeauna absolut tot. Tot! Aruncați asupra Lui, că oricum nu puteți să purtați nimic. N-aveți cum să purtați ceva. Mergeți libere, că a murit cineva pentru dumneavoastră. S-a dat un preț de sânge de Dumnezeu pentru dumneavoastră ca să mergeți cu o anumită atitudine dumnezeiască, de bucurie. Numai așa puteți să rodiți. Doar așa puteți să rodiți. Vă spun ceva, cine-i bucuros continuu în Hristos, are față unsă. Ascultați-mă, eu am văzut oameni care, femei, nefardate, care aveau, zicea că parcă continuu sunt cremuite. Chiar acum am fost la o conferință de familii și am fost undeva la 24 de cupluri și a fost un cuplu destul de în vârstă, aproape de 60 de ani. Când am început conferința și când ne-am întâlnit, am zis, sunt fericiți, se vede viața pe ei, dar vreau să vă spun că și în ultima zi, după atâta oboseală, după 5 zile, ei erau la fel. M-am dus la ei și am îmbrățișat pe amândoi. Și am zis, vouă v-aș fi dat cel mai mare premiu. Am zis, dintre toți de aici, toți amărâți ăștia care n-am dormit nopțile și așa, exact așa vă spun, că eu am fost prima care n-am dormit, că a fost pe un vas din ăsta, o croazieră, și a fost prima dată când am luat contact cu marea și nu mi-a fost rău, dar atâta legănarea aia, din legănarea aia n-am putut să dorm. Și efectul a fost oboseală. Deci după 5 zile de nedormit de câte o oră jumate, 2 ore maxim pe noapte, eram obosită, dar toți erau obosiți și au avut și rău din cauza mării. Oamenii ăștia erau la fel de unși. Deci oamenii ăștia arătau la fel, unși, amândoi. Credeți-mă, erau atât de fericiți că au putut să meargă pentru prima dată în viața lor amândoi undeva. Și vreau să vă spun ceva. Băiatul în droguri. Nu o familie
care stă cum ar veni pe flori. Ne-am rugat pentru ei și tot în droguri era, dar ei au beneficiat de momentul ăla care le-a dat Dumnezeu. Așa de frumoși erau, atât de frumoși erau. Ungerea face diferența. Și ungerea atrage privirea. O să vină oamenii să vă întrebe, ce aveți? Ești frumoasă, ești atât de frumoasă. Oamenii vor veni, oamenii te vor întreba, ce ai tu? Și așa ți se deschide posibilitatea să spui, îl am pe Hristos. Diferența o face Hristos. Aruncați la cruce tot. Ați venit pe un drum, dar plecați pe alt drum. Plecați pe drumul acela care deja a fost bătătorit de Domnul Iisus Hristos, de pașii Domnului Iisus Hristos. În lumea asta, toți, trăind în trup, activăm în această lume. Dar alegem dacă vrem să intrăm în probleme sau dacă vrem să le stăpânim. Și vreau să vă spun ceva. Cu cât lucrarea în care suntem investiți este mai mare, cu atât și atacurile de la cel rău sunt mai mari. În familia mea, diavolul a vrut să dea moarte la 3 persoane. Soțul meu și 2 copii. Și la nici unul eu nu am acceptat moartea, dar nu am acceptat o atitudine de victimă. Cei care știau că trecem prin problemele acestea mă întrebau, da, a venit Hamed acasă? Și spuneam, nu, e în spital. Dar eu arătam ca și cum pentru mine totul e rezolvat. Acum 2 ani și jumătate, când am avut conferința națională, am fost una dintre cele 3 vorbitoare principale și am avut tema credința care mută munții. Iar ieri era în spital și doctorița mi-a spus că i-au cedat rinichii și ficatul. Și zorii zilei nu-i mai apucă. Și eu m-am dus și am vorbit despre o credință care mută munții. Îmbrăcată ca o împărăteasă, cu o fată, dând un Dumnezeu miraculos din mine. Am primit telefoane ulterior și mi-a spus, a fost Hamed operat? Era atât de fericită, a fost Hamed operat? Am zis, nu, Hamed este în spital. Încă nu se poate vorbi cu el, nu respiră, inima zic mai merge doar 5%, a ajuns în câteva zile de mai funcționa doar 2%, dar nu am ales să-i dau satisfacție diavolului, să ia vreo lacrimă de întristare de pe obrajii mei. N-am ales să ia vreo vorbă de cârtire din gura mea. Am avut încredere totală în Tatăl meu. Și în continuu spuneam așa, te cunosc, știu cine ești și știu că soțul meu are viață, că tu ești viața. Dacă la mine s-a putut, se poate la fiecare dintre dumneavoastră. Printr-o manifestare a atitudinii dumnezeiești. Duhul Sfânt este în dumneavoastră și El vă ajută în absolut tot. Ce să vorbiți, ce atitudine să aveți, cum să supuneți toate gândurile și cum să ambalați totul într-o dragoste dumnezeiască. Dragostea aceasta agape. Dragostea aceasta nu cere. Dragostea aceasta doar dăruiește. Vă iubesc cu o dragoste hristică. Vă iubesc cu o dragoste sinceră și cu o dragoste din Dumnezeu. Și declar că fiecare cuvânt pe care astăzi seară l-am rostit, în primul rând este un cuvânt care a fost încercat în Iisus Hristos și pe care eu l-am trăit, îl trăiesc din interior și vi l-am dat cu cea mai mare pasiune, cu cel mai mare foc și cu cea mai mare ungere. Și nu că-mi doresc, declar că dintre dumneavoastră
se nasc în această seară femei invincibile, mai mult decât biruitoare, care gura lor este aducătoare doar de vești bune. Vă îmbelșugați viața din îmbelșugarea care este Iisus Hristos în dumneavoastră. Îmbelșugați bisericile din care faceți parte cu prezența lui Dumnezeu din dumneavoastră și cu toată roada Duhului Sfânt care rodește în dumneavoastră și o exteriorizați. Și duceți, trăiți această viață Zoe, îmbelșugată pe care Hristos v-a dat-o, a pus-o în dumneavoastră. Dumnezeiasca lui putere v-a dăruit, v-a dat tot ce privește viața și evlavia. Prin cunoaștere. Prin cunoaștere. Când îl cunoști pe El, nu are cum să ți se întâmple decât bine. Nu ai cum decât să umbli direct pe înălțimile tale, din biruință în biruință, din slavă în slavă, din har în har. Asta este cuvântul lui Dumnezeu. Moștenirea, cărarea pe care El ți-a trasat-o. Nu când sus pe munte și când jos în vale. Nu. Noi avem un destin de la înălțime la înălțime. Căci El ne face picioarele ca ale cerboaicelor și ne așează pe înălțimile noastre. Puterea Duhului Sfânt este activă în noi. Nu există, Doamne ajută-mă, Doamne dă-mi putere. Odată cu Duhul Sfânt veți primi o putere. Când se va coborî Duhul Sfânt, celălalt mângâietor, veți primi o putere. S-a coborât Duhul Sfânt? Locuiește în noi Duhul Sfânt? Atunci am primit o putere? O avem puterea? Atunci pentru ce o mai cerem? Începeți să credeți în ceea ce dețineți. Luați-vă drepturile. Umblați în drepturile pe care le aveți. Nu sunteți niște robi cerșetori, ci sunteți niște fiice moștenitoare. O moștenire trebuie revendicată ca să puteți să beneficiați de ea. Înțelegeți și practicați ceea ce este scris. Și astfel nu puteți să fiți decât roditoare. Să aveți o roadă foarte bogată. Declar bucurie. Declar că întristarea se schimbă în bucurie. Declar că Dumnezeu din cenușă vă dă cunună împărătească. Declar că acum toate duhurile, tot, dumneavoastră, ființele, duhurile dumneavoastră sunt restaurate, ridicate. Declar că, exact cum am spus, ați venit pe o cărare și vă duceți pe altă cărare. Învățați să umblați doar în Duhul. Și dacă simțiți vreo întristare, dați-o la o parte și alegeți să zâmbiți. Disciplinați-vă din cuvântul lui Dumnezeu, trăirea să fie o trăire disciplinată din cuvântul lui Dumnezeu. Călcați peste tot ceea ce vă aduce cel rău. Aveți putere, aveți autoritate, folosiți ceea ce vi s-a dat, ce a câștigat Hristos pentru dumneavoastră. Aveți putere de stăpânire. Aveți putere de stăpânire. Ajutorul lui Dumnezeu este Duhul Sfânt. Este dumneavoastră, aveți tot. Aveți totul de plin în Hristos. Aveți totul de plin în Hristos. Vă eliberați de tot. Aici le aruncați astă seară. Și nu mai mergeți. Zburați. Zburați. Haleluia! Haleluia! Iisus Hristos este Domnul. Iar toată lucrarea de pe cruce e activă pentru dumneavoastră. Credeți în ea. Credeți în ea. Nu există nimic, nicio provocare a vieții astea pe care să nu vă fi câștigat biruința Hristos acum 2000 de ani. Nu există. Intrați în toate biruințele vieții dumneavoastră, având o atitudine dumnezeiască, ca și fiica lui Dumnezeu. Amin. Domnul Iisus ne-a binecuvântat. Mulțumesc foarte mult. Eu am fost onorată și privilegiată pentru că am stat în fața dumneavoastră. Eu sunt onorată și privilegiată când cuvântul se seamănă și când cuvântul
ia ființă. Eu sunt onorată și privilegiată pentru că sunt fiica lui și sunt folositoare pentru împărăție, lucrătoare împreună cu el. Și pentru acest lucru declar mărturii mari. Mărturii mari. În fiecare zi. Schimbări majore spre mărturii fără precedent. Deci mărturii miraculoase care nu au precedent. Îndrăzniți. Îndrăzniți. Aveți totul din belșug în el. Îndrăzniți. Luați totul cu asalt. Luați ceea ce este al dumneavoastră. Nu-l mai lăsați pe cel rău să-și bată joc nici de viața dumneavoastră, nici de viața celor dragi ai dumneavoastră și nici de biserica din care faceți parte. Unitate, dragoste, credință, putere, toate le avem în Hristos. Doar să intrăm în toate biruințele acestea. Sunteți prețioase, fiice ale Sionului. Sunt oameni care n-au știut să râdă niciodată. Încep să te bucuri. Bucuria Domnului este tăria ta. Cel care mărturisește despre tine este Tatăl tău. Și El îți ridică capul. Smerenia ta e aici în interior. Și știi că ești foarte prețioasă. Declar bucurie, împlinire, mulțumire astăzi în inima ta. Te eliberezi, te eliberezi, te eliberezi, de toate te eliberezi. Cele vechi s-au dus, cele vechi s-au dus, cele vechi s-au dus, cele vechi s-au dus. Și iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Toate lucrurile s-au făcut noi, pleci cu lucruri noi. În inima ta și în mintea ta, pleci cu lucruri noi. În numele Domnului Iisus Hristos, încep să te bucuri. Încep să te bucuri. Aleluia! Aleluia! Iisus Hristos este Domnul. Vă iubesc. Pecetuiesc tot mesajul doar cu iubirea lui Dumnezeu, cu dragostea lui Dumnezeu. Vă iubesc. Și dacă astăzi știu sigur că vor rămâne așa la fiecare, poate frânturi, dar ceva care vreau să rămână. Vreau să rămână ungerea de dragoste cu care v-am dat fiecare cuvânt, care pur și simplu le-am născut din inima mea. Dragostea este cea mai mare. Asta e cea mai mare. Iubiți-vă. Iubiți-vă. Până acum, soții nu v-au ajuns vrăjmași. Biblia spune și iubiți-vă vrăjmașii. În dragostea asta dumnezeiască se poate. Iubiți-vă unii pe ceilalți. Din iubirea lui Dumnezeu, iubindu-vă prima dată pe dumneavoastră și apoi cu ușurință îi puteți iubi pe ceilalți. Dați-vă valoare din Hristos. Trăiți la adevărata valoare pe care o aveți deja. Sunteți neprihănirea lui Dumnezeu în Iisus Hristos. Amin. Ne ridicăm, dăm în prezența Domnului și vrem să ne închinăm cu o cântare. Meditați la acest cuvânt plin de învățătură, de ungere și de dragoste. Lasă-l să pătrundă în inima ta și să creștem și să sporim în fiecare zi. Iar la final o să încheiem cu o rugăciune. O să rog pe sora Leonora